Oh, nu, sunt 3. Multe afaceri până ajung plin de bani. Merg pe stradă în figuri, doar să atrag niște dușmani. Vor să mă bage sub masă, gata, sunt și ei golan. Dau o cursă în stomac, le aleargă șobolani. Nu mai fi șmecher, vă bată lumea prin blocuri. Nu mai fi șmecher că mă încalță ăștia în tocuri. De ce își cer scuze oare, parcă erau tari în ciocuri. Brigadă mare până au ajuns bat jocuri. Știe toată lumea, eu sunt pește, dar nu not. Nevestele lor la treabă, încasez banii non-stop. Decent. Decent. Interesant clipul. Dar clipul. În gura lor, sunt vorbit cam peste tot. Comentez prost la adresa mea, te lasă ai mișchiop. Comentează prost facțiuni din coastele lui. Nu a fost Băiatul vina meu e mea, din doar a fost București? vina toporul lui. Îmi era tovarăș bun, zicea nu îi spun nimănui. Până m-a sifonat și am dat drumul sângelui. Stilul ăsta în ce? Stilul MGK? Nu băgă capa. Așa și stilul NBN type, nu? Type. Da, nu știu, Cam așa. Aceleași versuri, aceleași cuvinte, aceleași tematici, aceleași Exact, tot, exact. absolut aceleași lucruri. Not bad. Mult se mută Da, de da, pe it's YouTube, bad, pe Twitch. Nu, at this point it's bad if you... Nu, chiar e grav în momentul ăsta dacă... Gata, eu m-am plictisit de dumele astea, sincer. Sunt aceleași. Da, nu sunt de acord, gen dumele. De-aia nu prea ascult eu muzică românească. Partea care ascultă mai mult muzica și cum sună în sine. Doi. Da, frate, rap cu mesaj. Frate, rap cu mesaj. Nu mai are niciun fel de sens muzica. Lăsați copiii că n-are pis de Elton John. Tot Twitch rămâne number one pe live-uri. Gen Suicide Boys și... Eu am o întrebare. Ai studio? Am studiat